Scandal în Parlament și asta după ce liberalii au cerut explicații în privința circumstanțelor producerea accidentului rutier în care a fost implicat ministrul de interne Dorin Recean. După ce majoritatea parlamentară a refuzat punerea în discuție acestui proiect și subiect, comuniștii au părăsit ședința. Eu eram la Rezina și mă deplasam înapoi. Noi cunoaștem că domnul Recean și domnul Ceban au participat la niște sindrofii și era în stare de ebrietate și viteza mare și stare de ebrietate au adus la acest accident rutier. De ce noi solicităm și știm foarte exact s-a încercat mușamalizarea acestui caz? De ce noi, domnule președinte, am înregistrat un proiect de hotărâre privind crearea comisiei speciale de investigare a modului de elucidare a circumstanțelor producerii în data de 12 iunie 2013 accidentului rutier cu implicarea ministrului afacerilor interne Dorin Recean? Propunerea lui Munteanu este foarte corectă. Trebuie de clarificat această situație. Că încă nu a dovedit să vină la guvernare două săptămâni și am început aiurii din toate părțile. Și Ghepu ieri corect a spus la canalul televiziune că nu se poate lor de permis conduc nici două oi, dar nu se mai permis conduc altceva. La rândul lor, deputații liberal-democrați au dat vina pe calitatea drumurilor. Eu cred că într-adevăr trebuie să facem o comisie pentru a studia în ce stare este drumul și cum au fost spălați banii la drumul Rezina spre Orhei. Fiindcă asta este vina și acolo zilnic au loc accidente enorme de mari prin faptul că drumul este în stare aceasta. Și trebuie într-adevăr să facem o comisie de a studia cum a fost spălat banii de domnul Șalaru și a făcut drumul spre Rezina. Drumul Orhei-Rezina îl face nașul șefului vostru. Știți? Și doi. Ce e ministrul plângă șeful vostru, va? Bun, eu sunt de acord să facem comisie să verificăm cum nașul face drumul și cu finul. Dacă nu aveți ce ascunde, cred că de ce să nu creăm această comisie care va investiga cazul și va raporta Parlamentului, vom afla și toată societatea o să afle ce într-adevăr a avut loc. De ce, domnule Corman, în conformitate cu articolul 46 alineatul 3, supuneți votului propunerea noastră. Deoarece majoritatea parlamentară a refuzat să discute crearea unei comisii care va studia circumstanțele accidentului rutier în care au fost implicați ministrul de interne Dorin Recean și adjunctul său Veaceslav Ceban, comuniștii au părăsit ședința. Așa, am încheiat procedura de vot pe marginea acestor proiecte. Accidentul rutier a avut loc în urmă cu două zile pe traseul Rezina-Orhei.